Bună! Bine ați venit la Expresii Florale. Vreau să vă arăt ce minunății extraordinare am primit astăzi. Ne aprovizionăm ușor pentru perioada aceasta de 8 martie, unde vă așteptăm cu flori proaspete, diferite soiuri, diferite sortimente. O parte din ele sunt românești, o parte sunt din Olanda. Primim din mai multe locuri ale țării, colaborăm cu mai mulți furnizori. Dar astăzi vreau să vă arăt ce minunății am primit de la Alina Toporan. Sunt practic niște zambile și lalele extraordinare, românești, de o calitate superioară. Haideți să... ia să vedem cum le... Avem mai multe cutii de desfăcut, sunt 8, nu am să le desfac pe toate de față cu voi pentru că o să dureze ceva. După ce le desfacem, urmează să le tăiem codițele, să le punem la hidratat pentru ca ele să aibă o rezistență mult mai mare și să ajungă la dumneavoastră. Ia uitați ce bine sunt ambalate cutiile. Ele au sosit prin curier, da? Astăzi le-am ridicat. Ia să vedem aici ce avem. Să fac invers mai bine. E greu. Mai este un scoci aici. Da, așa de bine le-a ambalat Alina Toporan încât nu reușim să le desfacem ca să ajungă la noi în condiții extraordinare. Miroase superb. Ia uitați ce zambile minunate. Acestea sunt roz. Aoleu, super. Foarte faine. Calitate extraordinară. În fiecare an colaborăm cu Alina Toporan, recomand, sunt superbe. Ia să încercăm următoarea cutie. Sper că data asta să reușesc mai repede să desfac. Aici sunt o zambile roz, da, ca să nu mai dureze așa de mult. Ia să vedem, aici avem și zambile pe mov. Să vă arăt și astfel de zambile și după aia am să fac o comparație și am să vă arăt cum arată zambilele românești și cum arată zambilele de Olanda. Avem și de Olanda, avem și românești. Ele sunt foarte rezistente. Super, ia să vedem. Ia uitați ce frumos sunt așezate. Sunt așezate așa de frumos încât să ajungă la noi intacte. Superbe, da? Deci avem pe mov, avem pe roz. Haideți să fac o comparație între zambilele românești și zambilele olandeze. Ia să vedem. Da? Așa arată cele olandeze, iar cele românești sunt așa. E diferență. Bine, ele sunt îmbobocite acum astea olandeze, dar vor înflori și acestea, dar nici într-un caz nu vor ajunge așa. Amândouă au farmecul lor, frumusețea lor, mai ales acum în perioada asta de primăvară. Haideți să desfacem următoarea cutie. Lalele. Avem în jur de 800-900 de lalele. Nu o să le desfacem pe toate acum cu voi în live, dar noi le vom desface pentru că trebuie să le hidratăm. Să le punem la apă. Avem treabă în perioada următoare. Toate florile pe care le primim sunt tăiate la codițe, sunt curățate, sunt puse la apă, la hidratat. Înainte de 8 martie este o treabă colosală. Foarte mult, astfel încât dumneavoastră să vă puteți bucura de prospețimea florilor pe care le cumpărați de la Expresii Florale. Ia să vedem ce avem aici, sunt și eu foarte curioasă. Lalele roz. Superbe. Ia uitați ce frumos sunt ambalate. Da? Multă muncă, cu siguranță și la sere. Le mulțumim frumos. Ia uitați ce superbe sunt, ce calitate superbă, extraordinară, foarte faine.
și foarte zdravene, așa, foarte, foarte bine, foarte drepte. Super. Da, avem pe roz. Ia să vedem ce culori mai avem aici. Că avem de toate, roz, albe, roșii. Și avem și niște lalele VIP, adică sunt de, uitați, cele albe. Superbe. Cu siguranță sunt mai multe culori, nu știu, în cutia asta. Haideți să le scot și pe cele roșii, măcar să le vedeți un pic. Că avem mai multe. Să le punem noi după aia culori pe toate. Ia uitați cele roșii. Ia, superbe. Foarte faine. Da. Pentru cine ne vede puțin mai târziu, ne spun că sunt de la Alina Toporan. Mulțumim, Alina, foarte frumoase, calitate extraordinară. Lalele românești, zambile românești. Da, aici avem doar alb, roz și roșu. Mai avem câteva cutii de desfăcut de care ne vom ocupa de acum încolo. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim pentru comenzile dumneavoastră. Încercăm să facem față la toate și garantăm că vor ajunge în condiții extraordinare la fiecare dintre dumneavoastră. Pentru cei care doriți să comandați, pentru mamele dumneavoastră, pentru soții, puteți să comandați pe site-ul nostru www.expresii-florale.ro, iar noi livrăm la domiciliu gratuit în orașul Bacău. O zi bună și să avem spor la treabă!